slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dacă vrei să ne rugăm. Tată Ceresc, mulțumesc pentru această zi. Mulțumesc că suntem în viață și dacă suntem în viață este harul tău. Este că tu ai hotărât, tu ai vrut să mai trăim, să mai vedem această zi. Te rugăm să trăim în credință și în credință în Fiul tău, Domnul Iisus. Să ne ajut. Amin. Niciun om nu are control, putere asupra suflarea lui de viață. Și fiecare zi care o trăim, poate, deși realizăm asta sau uneori uităm asta, este un dar din partea lui Dumnezeu, pentru că cei care au murit ieri nu sunt mai rei decât noi. Nu erau neapărat mai rei. Și cu siguranță au murit și oameni care erau mult mai sfinți decât noi. Gândește-te, a doua zi după ce Domnul Iisus a fost pus pe cruce, mulți oameni au continuat să trăiască, deși omul cel mai neprihănit murise. Dar alții continuau să trăiască, nu pentru că erau mai neprihănit decât Domnul Iisus, pentru că mai neprihănit decât Domnul Iisus nu există. Deci gândește-te la acest lucru azi dimineața. Ieri au murit oameni mai sfânți decât tine. Și asta ne ajută să ne smerim și să zicem, Doamne, mulțumesc că îmi mai dai ziua aceasta, unde pot să te cunosc, unde pot să mă apropii de tine, unde se poate schimba ceva în viața mea. Un eveniment care poate cu siguranță să schimbe viața noastră, să schimbe mentalitatea noastră, este să ne întâlnim cu împăratul. Când te întâlnești cu împăratul, ceva se schimbă. Uneori avem nevoie de schimbare, dar în noi nu găsim putere de a ne schimba și avem nevoie de fapt să ne întâlnim cu împăratul și atunci viața noastră se schimbă. Există întâlniri care te schimbă, care te transformă. Și prin credință în Iisus Hristos poți să te întâlnești cu împărat. Deși nu-l vezi, dar crezi în el. Azi dimineața voi continua această introducere, o să spui, e cam lungă, poate, dar e importantă. Cu ajutorul lui Dumnezeu, cred că luni, cu ajutorul lui Dumnezeu, vom începe să citim efectiv primul capitol, primul verset din carte care o să studiem în următoarea perioadă, dar astăzi mai este ceva important care vreau să împărtășesc cu tine. Din nou, te pregătesc pentru că cartea respectivă personal nu era o carte care mă atragea. Nu era o carte, de fapt, era genul, nu știu dacă ai astfel de cărți în scriptură, dar eu personal, când am început să citesc Biblia, erau cărți care zic, ok, le citesc că sunt aici în scriptură, dar nu văd neapărat ceva interesant. Pentru că nu înțelegeam ce citam. De aceea vreau să, din start deja, să pregătesc inima ta, să pregătesc mintea ta, să vezi cartea respectivă cu alți ochi. Și anume, să te uiți la cartea respectivă ca o carte care ți arată ce se întâmplă într-o împărăție. Pentru că tu ești în căutarea unei împărății. Sper că ești. Că Domnul Iisus spune,
Matei 6:33-34, căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și nepriania lui și toate aceste lucruri vi se vor da pe deasupra. Să căutăm mai întâi împărăție. Și Domnul Iisus a vorbit foarte mult despre împărăție. Dar nu putem căuta împărăție dacă nu înțelegem cu adevărat ce este împărăție. De exemplu, dacă tu cauți o împărăție, dar pentru tine împărăție e la fel ca un stat democratic, vei avea probleme, nu vei găsi, pentru că împărăție nu e un stat democratic. Un rege nu este un președinte. Unii se poartă cu Domnul Iisus ca și cum e președinte. Dar nu e președinte, e rege. E o diferență de la cer la pământ. Deci, pregătesc inima ta ca să ne uităm la acea carte pentru a vedea ce se întâmplă într-o împărăție. Să înțelegem mai bine ce este o împărăție. Ca atunci să știm ce căutăm. Văzând o împărăție vizibilă, să înțelegem mai bine împărăție invizibilă și să înțelegem mai bine ce căutăm. Împărăție. De fapt, cuvântul ăsta chiar îmi place cum este în engleză. Kingdom. Nu zic cu accentul meu francez, dar kingdom. King, rege, domn, de la domn vine și domeniu, domain. Deci o împărăție, kingdom, este domeniul regelui. Domeniul, teritoriul unde domnește un rege. Asta este o împărăție. Și Domnul Iisus în acest text e interesant, spune așa, căutați mai întâi împărăție. Oare de ce aici nu spune, cum să zic, în alte texte, ca să zic așa, căutați-l pe Dumnezeu? De ce aici zice căutați împărăție? Împărăția lui Dumnezeu. De ce nu spune căutați-l pe Dumnezeu? De ce este important să căutăm împărăția lui Dumnezeu? Împărăție. Teritoriul, domeniul unde domnește, unde stăpânește un rege. De ce este important să căutăm împărăția lui Dumnezeu? Pentru că cunosc cu adevărat un împărat când îl vezi în împărăția lui. Împărăția unui împărat te ajută să-l înțelegi și să-l cunoști pe împărat. Având în vedere că împărați, hai să zic așa, un împărat în afara teritoriului, în afara domeniului, e greu de recunoscut. Sunt multe povești care au acest concept, un împărat sau un cineva care este, sau un prinț care e în afara domeniului sau împărăției lui și trăiește ca un simplu om oarecare. De ce? Pentru că nu este în împărăția lui. Când împăratul împăraților, în ascultare de tata, s-a smerit și s-a întrupat, taine Evlavie este mare, s-a întrupat și a devenit om, a venit la ai săi și Biblia zice, ai săi nu l-au recunoscut. De ce? Era în afara teritoriului. O să spui, dar stai puțin, ce vrei să spui că Domnul Iisus nu era în teritoriul lui? El a creat toate lucrurile. Da, El a creat toate lucrurile, dar a dat fiul oamenilor pământul. Biblia spune, cerurile sunt ale lui Dumnezeu, iar pământul a dat fiul oamenilor. Hai să citesc asta. Psalmul 115, 16, versetul 16. Se pare că în această dimineață vei avea
un bonus, pentru că văd că e deja 10 minute și în 5 minute nu am cum să termin. Dar foarte bine, e sâmbătă, e weekend, deci poți să primești și un bonus. Dar e foarte important ce vreau să împărtășesc cu tine. Psalmul 115, versetul 16, zice așa: cerurile sunt ale Domnului. Ce? Cerurile. Și că în Geneza zice, la început Dumnezeu a creat cerurile și pământul. Biblia zice așa: cerurile sunt ale Domnului, dar pământul l-a dat fi oamenilor. Pământul a dat fi oamenilor. Îți mai citesc un verset, Geneza. Nu ce pare avem noi, dar ce zice Dumnezeu, asta e important. Geneza zice așa. Geneza 1, verset 26. Apoi Dumnezeu a zis să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră. El să stăpânească peste pești mari, peste pasările cerului, peste vite, peste tot pământul și peste toate teritoare care se mișcă pe pământ. Pământul este kingdom, este teritoriul, este domeniul al omului. Așa a ales Dumnezeu de la început. Cerurile sunt ale lui Dumnezeu, dar pământul a dat fi oamenilor. Pământul este teritoriul de stăpânire al oamenilor. De aceea niciun spirit, niciun duh nu lucrează pe pământ fără colaborare cu un om. E imposibil. Chiar și Domnul, când vine pe pământ, pentru a lucra, merge și vorbește cu un om. Moise, poporul meu este sclav în Egipt. Am văzut suferința lui. Am coborât să le liberez. Moise putea să spună, de ce vorbești cu mine? Știi unde e Faraon? Știi unde este poporul? De ce vii să-mi spui asta? Tu ești Dumnezeu. Du-te și eliberează. Dar Dumnezeu nu lucrează așa. Pe pământ, unde a dat teritoriul fi oamenilor, când Dumnezeu vine, vorbește cu un om. Are plan de a elibera poporul. Dar mai întâi merge la un om și zice, vreau să eliberez poporul meu, te trimit pe tine, du-te la Faraon. Bine, s-a dus cu puterea lui. Când nu înțelegem că pământul a dat fi oamenilor, sunt lucrurile care le așteptăm de la Dumnezeu și Dumnezeu se uită la noi și zice, ca să intervin, tu trebuie să faci ceva. Că ție ți-am dat kingdom, dominion pe pământ. O să revenim la asta. Deci pământul este teritoriul oamenilor. Deci când Domnul Iisus, Dumnezeu s-a întrupat, a venit pe pământ, pământul nu era domeniul lui, nu era împărăția lui. Chiar el cu cuvintele lui spune lucrul următor. De fapt, chiar zice, prințul veacului acestuia. Le prince de ce monde. Prințul veacului acestuia. Pentru că el, aici era o altă împărăție. Și chiar Domnul Iisus spune așa. Zice așa. În Ioan 18, 36-37. Împărăția mea nu este din lumea aceasta. Iisus a răspuns Iisus, dacă ar fi împărăția mea din lumea aceasta, slujitorii mei s-ar lupta ca să nu fiu dat în mâinile iudeilor. Dar acum împărăția mea nu este de aici. De acolo unde venea Domnul Iisus, tu crezi că cineva putea să pună mâna pe el, să-l aresteze. Nu puteau. Zice, dacă aici era împărăția mea, slujitorii mei ar fi luptat. Știi despre cine vorba? Despre înger. Că la un moment dat chiar spune când unul ucenici a vrut să-l apere. Și el zice, tu nu crezi că poți să ceri tatălui? Și îndată mi-ar da legiuni de îngeri. Dar legiuni de îngeri, te-ai pus întrebarea de ce n-au intervenit? Până el nu cerea, nu puteau să intervin. Până nu cer tu anumite lucruri, cerul nu va interveni. Dar asta o să mai vorbim despre asta.
nu era în domeniul lui aici, nu era împărația lui aici. Și chiar spune, o Pilat, nu sunt în împărația mea. Dacă am fi în împărația mea, asta nu s-ar fi întâmplat. Deci un rege, când e în afara teritoriului, cerurile sunt al lui Dumnezeu, pământul a dat fiile oamenilor, când un rege este în afara teritoriului, chiar dacă te întâlnești cu el, chiar dacă îți spune că este rege, nu să-l crezi. Sau chiar dacă îl crezi, o să zic, da, nu vei înțelege ce înseamnă cu adevărat că este rege. Cu alte cuvinte, împărația te ajută să înțelegi mai bine cine este regele. Hai să dau câteva exemple. Mi-amintesc, dau un exemplu, asta, sau exemple care vin pentru a ilustra ce vreau să spun. Când am fost, zic, când am adolescență așa, la un moment dat am zis trebuie să fac un sport și am zis, influențat de filme așa, care erau la mod atunci cu care mă uitam cu prieteni, am zis ok, mă duc și mă înscriu la taekwondo, ok? Nu fac publicități la arte marțiale, dar vreau doar să ilustrez. Consider că arte marțiale nu este un sport. Este o filozofie religioasă, la bază, da? Occident consideră asta ca un sport. Dar zic asta ca să știi și apoi du-te și caută. Arte marțiale nu este un sport. Este o filozofie. Este o spiritualitate. Când practici arte marțiale, că știi sau nu, tu faci o anumită spiritualitate, doar că nu este biblică. Bine, e o paranteză, du-te și caută, o să vezi. Dar ca să nu încurajezi la arte marțiale, ca să fie clar. Dar este ceva care mi s-a întâmplat și care mi-a făcut să înțeleg anumite lucruri. În fine, în prima zi când m-am dus să mă înscriu, cunoșteam un dojo, așa zicem noi. Nu știu aici dacă se folosește cuvântul ăsta. Un dojo este domeniul, dacă vrei, unde se predau arte marțiale. Și era destul de mare locul respectiv. În fine, am ajuns acolo și la poartă, chiar afară poartă, m-am întâlnit cu paznicul. Un om slab așa. Și paznicul, între ghilimele. Și pentru că poarta era un pic deschisă, dar el stătea acolo, n-am putut să intru doar așa și atunci m-am oprit și am zis bună ziua, sunt interesat să vin să învăț aici. Când i-am zis asta, el a intrat în vorba cu mine. Eu vreau să intru, zic, ce să pierd timpul să vorbesc cu paznicul, vreau să intru și deja de unde eram, puteam să văd unii care se antrenau acolo, oameni bine făcut, unii din ei probabil ridicau și fiare și așa mai departe. Dar, fiind politicos, am vorbit cu omul respectiv. Și el mi-a zis, pe foarte bine, uite, costă atâta, îmi dădea așa, mi-a dat tot ce trebuia să știu așa despre așa. Informațiile de bază. Și la un moment dat, eu era cam grabit, la un moment dat zic, ok, aș vrea să vorbesc cu maestrul sau le maître, da, maestrul. Adică oricare școală are un maestru. Și el îmi spune, eu sunt. Nu mi-a venit să cred. Adică cum el este maestru? Văd acolo oameni mai bine făcut ca el, cum el este maestru. Am zis, ok, bine. Eram la poartă. Afară. Nu eram încă în teritoriul lui. Când am intrat înăuntru în teritoriul lui, când a intrat și când am văzut când cei care erau mai bine făcut ca el mai mare, îl salutau cu respect și și-a plecau capul. Și când arte marțiale așa fez, maître, și chiar așa se spune, maestru. Când am intrat în domeniul lui și vedeam cum oamenii salutau, am zis, oh,
se pare că e gluma, chiar el este maestru aici. Dar apoi, când s-a pus în kimono și haina aia care poartă și a început să predea, l-am văzut în teritoriul lui, în domeniul lui. Am înțeles că da, el e maestru aici. O împărație te ajută să înțelegi cu adevărat, să cunoști cu adevărat împăratul. Kingdom, domeniul unde stăpânește cineva. Și vreau să-ți spun că acest concept de kingdom, de împărație, de un om care stăpânește pe un teritoriu, nu se referă doar la un teritoriu fizic, adică la o bucată de suprafață. Ai oameni care stăpânesc un anumit domeniu care este imaterial. De exemplu, orice celebrități sau star, cum se numește în lumea noastră, dar star. Cineva devine star sau o celebritate pentru că stăpânește un domeniu. Are un teritoriu unde domnește. Chiar dacă este imaterial. De exemplu, ai celebrități în lumea muzicii. De ce? Ei sunt în top pentru că stăpânesc un teritoriu care se numește muzica. Și stilul lor particular, pentru că și în muzica are diferite stiluri. Unul care stăpânește muzica clasică poate să fie varză la, nu știu, ce alt tip de muzică, nu știu, la pop music. Pop? Da, pop sau... Sunt unii care, de exemplu, cu această criză, este un doctor, un om de știință, care era foarte cunoscut în lumea întreagă, mai puțin cunoscut în țara lui. Un proroc nu este bine primit în casa lui. Dar cu această criză care a ieșit, s-a făcut, să zic așa, un comitet de științific, de medici, de urgență de către statul francez și, bineînțeles, el a fost chemat. Și dintr-o dată omul acesta devine cunoscut. Dar el era deja cunoscut în domeniul lui, în teritoriul lui. Acel domeniu de știință, de medicină care se ocupă cu virus, cu epidemii, cu chestii de genul ăsta, el era deja cunoscut. În fine. Dar până să apară problema asta, nimeni nu-l cunoștea, adică majoritatea francezilor nu-l cunoșteau. Și el a propus un anumit tratament care chiar a fost acceptat în Statele Unite, dar în propria lui țară este combatut. Probabil unele laboratoare care au alte interese au plătit unii doctori care au zis nu, acest tratament poate să fie periculos, poate l-au făcut ca și cum nu știe ce spune, e o prostie și așa mai departe. Ceea ce era fals, dar faptele arată că produsul care el propunea, clorochină, este folosit de 50 de ani, consumat de oameni și nu este un produs periculos. Dar acum este. Au găsit unii doctori să spună. În fine. Și el, bineînțeles, atunci a luat interviu cu anumite ziariști, s-au dus la el și l-au întrebat pe uite, oameni spun că ce spui tu e periculos și așa mai departe. Și omul își dădea seama că cei care le intervieveau chiar nu-l cunoșteau. Și el a făcut o declarație. A spus așa, voi nu înțelegeți un lucru. În lumea mea, eu sunt un star. Sunt o celebritate. Nu spun prostii. Ce spun, cunosc foarte bine domeniul ăsta. A fost interesant pentru mine această expresie. Voi nu înțelegeți că în lumea mea eu sunt o celebritate. În teritoriul meu sunt un fel de rege. Că nu cunoști un teritoriu, e foarte puțin să cunoști regele.
Și chiar dacă te întâlnești cu el, chiar dacă îl vezi, dacă nu-l vezi în teritoriul lui, nu-l vei cunoaște cu adevărat. Cum vom cunoaște cât de mare, cât de puternic este Dumnezeul nostru dacă nu intrăm și îl vedem cum domnește în teritoriul? Îmi place să întâlnesc regi. Domnul Iisus este rege regilor, deci înseamnă că sunt mai mult regi. În această dimineață există regi care mă ascultă, regine care mă ascultă, care Dumnezeu v-a dat să stăpâniți, să aveți un teritoriu unde stăpâniți. Din păcate, mulți nu ați descoperit încă acel teritoriu. Și sunteți regi și regine în afara teritoriului vostru. Dar când veți intra în domeniul vostru, este altceva. Uite, un rechin, dacă mă întâlnesc cu un rechin, pe uscat, nu mi-e frică de el. Pentru că nu este în teritoriul lui. Dar dacă înot în mare și întâlnesc un rechin, o să zic, Doamne Iisuse, scapă-mă. De ce? E în teritoriul lui. De aceea este important să înțelegi la ce te-a chemat Dumnezeu. Pentru că unde te-a chemat Dumnezeu sau planul lui Dumnezeu pentru tine, când intri în planul lui Dumnezeu pentru tine, vei experimenta ce înseamnă, vei înțelege teritoriul tău care Dumnezeu ți-a dat să domnești. Când Dumnezeu l-a chemat pe Moise și l-a trimis, i-a dat și un toiag. Și i-a spus, du-te, fă semnele acesta în Egipt. A făcut în Egipt toate aceste semne. Pentru că era teritoriul care Dumnezeu i-a dat să exerseze o anumită autoritate. Egipt, bineînțeles, și când au ieșit din Egipt și așa mai departe. Dar Moise a experimentat toate astea când a intrat în planul lui Dumnezeu pentru el. Uneori ești neîmplinit. Simt că ceva scârție chiar în viața ta creștină. Pentru că până nu mergi unde te trimite Dumnezeu, până nu te duci în teritoriul tău, nu domnești. Și nu vei fi satisfăcut pentru că fiecare dintre noi este făcut pentru a domni într-un anumit teritoriu. Sunt unii care domnesc, de exemplu, în teritoriul culinar. Ai mâncat pui de mii de ori, dar el când va găti pui pentru tine, va zice, chiar asta este pui, da, pentru că e teritoriul lui. Sunt mai multe teritorii imateriale. Ucenicii, când Domnul Iisus i-a trimis, Biblia spune, ei s-au dus și au propovăduit. Asta era teritoriul lor. Mergeți în toată lumea, propovăduiți Evanghelia. Tot pământul e teritoriul lor pentru a propovădui Evanghelia. Și Biblia zice, s-au dus, s-au propovăduit. Și Biblia zice, Domnul întărea cuvintele lor prin semne și minuni. Când s-au dus în teritoriul unde au fost trimis, au descoperit că sunt regi. Pentru că au domnit, au exersat o stăpânire, o putere, care nu au exersat până nu au intrat în această chemare. De aceea este important să înțelegem ce înseamnă împărăție. Când vedem pe Dumnezeu în împărăția Lui, în teritoriul Lui, înțelegem cine este cu adevărat. Până atunci zicem că îl cunoaștem, dar putem să cântăm, ne închinăm cu picioarele încrucișate, putem să cântăm, ne închinăm și suntem pe smartphone, pentru că ne închinăm la cine nu cunoaștem, pentru că nu am intrat în teritoriul lui. L-am întâlnit poate ca paznicul de la ușă, dar nu am intrat în domeniul lui să descoperim, nu e paznicul, e stăpânul. Vorbesc în mod ilustrativ.
Dumnezeu să te binecuvinteze. Hai să căutăm împărăție. Pentru că atunci când descoperim, când vedem, când intrăm în împărăție, Domnul Iisus o să-L vedem cu totul, dar cu totul altfel. Que Dieu te bénisse.